Gini vinit la episodul 8. Prottu pi limba armenească dit Aist film serial fapt tu limba engleză Faith and Curse, de mecpistiș blistem. Dini trandu ufilise aști limba engleză cățe că limba armenească nu este ninga precunoscută de inteligența artificială. După multi căftări, Dini află că grera de rămen fărșiroțt poate si be ufilisită cu inteligența artificială. Inteligența artificială. Ama cu pozul estilizații orima mari. Vedeți cum li scrisi zboareli? Este prota o arăți un rămen fații un ahtari film ufilisinda caduri cu oameni de zamani, ama aidit smutrimți sfații tu episodul 8 tu limba didade. Gini ti aflai frate tusha, kom nedzi lucru, Gini nedzi, doxal dumidza. You sant alanst ficior? Alan sunt picali uzină ti giumitati di sati. Trei ficior mutresc carvanea. Moularilis li ducă dinapoi tu ahurri. Ja, Saudi ambatulari di cai, agium sirașalanți ficior, mininex bagniscans birbeți di carafripta. Gini vinit ficior! Gini dia vangabilan de ușa! Torra duțeți cai tu ahurri șaideți! Birbețivi așteaptă! Cum ești la imita? Civaranau? Giniore frate ama avem bileau cu aici rifugiați viniră pisti noi. Mari taxirati ți sfeți tu hora di flamuria. E torra sentu hapsia oa Ianița, tego ari tu mintițiva, va ni spun na nas. Avdzăi că uzină preftu Nastasi măni. Măini preftu os bagă picali sa scăpăm ficiorii dit hapsi. Bre ficiorii! Ai dit tu zbem un putir ti ficiorii di flamuria sa scapa cu Gini. Di ficiorii di flamuria! Ore ți sfeții la piștirei ali ursi. E Gionili Toli al Caratana luvata ma Vasili Gazduca era șpion. Ascultați zbura cu mândari șnizia, la greț ghindarmaz sli spun nății avia tu minti cu mândarii. Îmi da poia Giniu feții, ațel vrea spizura cu pănia în gură. Si spuni că pref tu bagă, picali si ia scapă. Trei zăți di fraz di hapția di sărun. Tiața duzi numma lui tu horrili di pindu ommu al dumize. Amma protta esti ommu a nost. Moariș kerri ti noi. Uțănii armena mia cândilea preastu suflit. Ai dit zbemti senetatea lui. Snăbăniază preftu Nastasi! Snăbăniază preftu Nastasi! Snăbăniază preftu Nastasi! Ai dit sluați! Si tu că ești în gura! Bă, este! Bobo bunesti! Bobo bună ești! Bobo bunesti! Bobo bunesti! Bobo bunesti!
dao, tu stochen multione, tumbe, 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 tumbe. Tu stochen pi sărbatori, ca să-i îmbrută la voi. Tumbe, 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 tumbe. Mă luai tată suțiși lealică, prele și voilea meale. Tumbe, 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 tumbe. Ca pornilă tuti sveată, că-mi vrea zi și-o moi mușată. Tumbe, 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 tumbe. Astă seară nească fai, cum fărta de-a ne lăsai. Tumbe, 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 tumbe. Lila noaptii, lila neali, ca să-i meargă șoilea meale. Să-i dușa gonia încoară, pușca puiul care zboară, gândit inima dor, și din dor la fel vreau Mini next mi bag ni hemma. Die tre setsus jau kaljanica. Noapte bună. Ai di frate slom kaljanța. Oră bună! Siți Gini! Sni vidiem napoi!